3, 2, 1, start! Cum ai descrie în 3 cuvinte o zi perfect? Bucurie, iubire și zâmbete. Alex? E prea greu pentru mine, nu pot să spun asta. Nu? Muzică, chilot, pictură? Ce zici? Da, bravo. Bravo! Care este motoul după care te ghidezi în viață? Ziua bună se vede de dimineață. Alex? Să știi că este Mai contra mult decât cronometru. permis. Ultima carte citită este? Păi fii atent, eu de când scriu 8 cărți, când mai pot citi? Ultima bine, carte citită e, stai să-ți spun, chestia Mihaelei Rădulescu cu bărbații, dar nu am fost ispitit să o citesc, dar nu am citit-o pentru că mi-ar fi influențat cartea. Am citit pentru BAC o grămadă. Ok. Că am avut BAC. Dacă ați avea o superputere, care ar fi aceea? Zbor. Să facem numai lucruri bune. Dacă ați fi președinte pentru o zi, care ar fi primul lucru pe care l-ați schimba? Hai, răspunde tu. Mai multă muzică. Aș aduce box în centrul orașului, peste tot. Și ar fi muzică peste tot. Bun. Și ultima întrebare. Dacă ați fi naufragiați pe o insulă, cine v-ați dori să fie cu voi? Un tip cu abilități de supraviețuire sau un Madonna. fotomodel? Madonna, până la final. Prima variantă. Un tip cu abilități de supraviețuire, da? Da, Să știi că mai și bine. fotomodelul la tine Da. poate fi de sex masculin, adică e în funcție Am de înțeles. context. Dar și la mine poate fi, de ce la mine nu poate fi, adică n-am înțeles. Nu. Ei, da, Așa, și o întrebare rapidă de la mine. Dacă nu ați avea voce să cântați, ce ați face? Eu aș Am înțeles avea răspunsul grijă tău, de copiii săraci. Eu vreau să deschid într-o zi o fundație culturală care să-mi poartă numele Alexandru, prin care să-i ajut pe toți cei talentați din România. O săptămână bună începe cu o nouă zi, de luni până vineri de la 9 dimineața, numai la TVH. O nouă zi